dacă uiți de ea, poate să plece de acasă, Grigore Vieru. Sunt iarbă, mai simplu nu pot fi, Grigore Vieru. Cine schimbă limba, își schimbă și patria, Grigore Vieru. Dintre toate religiile, cea mai frumoasă este mama, Grigore Vieru. Dacă visul unora a fost să ajungă în cosmos, eu viața întreagă am visat să trec putul, Grigore Vieru. Mama este începutul tuturor începuturilor, Grigore Vieru. O, ce frumoși ne sunt părinții, părinții mei, părinții tăi, așa frumoși sunt numai sfinții, Grigore Vieru. Locuiesc la marginea unei pâini, la mijlocul ei, dragostea mea pentru voi, Grigore Vieru. Grigore Vieru va rămâne veșnic în inimile noastre. Și le dă în mâini buchete. Eu sunt mic, rămân acasă, vreau să plâng că nu mă lasă. Și mi-a duce maica mie mere mari o farfurie. Însă ce să fac cu ele? Fie chiar să-mi dea o poală. Eu vreau două mere, dar să le mănânc la școală. Ies tata la balcon de Grigore Vieru. Iese tata la balcon și mă strigă, măi, Ion, cred că am făcut ceva, de mă strigă tata așa. Dacă nu făceam nimica, mă strigă, măi, Ionică. Mi-e dor de tine, mamă. Sub stele trece apa cu lacrima de osamă. Mi-e dor de-a ta privire. Mi-e dor de tine, mamă. Măicuța mea, grădină cu flori, cu nuci și mere, a ochilor lumină, văzduhul gurii mele. Măicuțu, tu, vecie, nemuritoare carte de dor și omenie, și cântec fără moarte. Vânt hupă v pom cuprinde și frunză o destramă, e dor de vorba scaută. E dor de tine, mamă, tot cască leu iernii cu vifurii în coamă. E dor de-a tale brață, e dor de tine, mamă. O stea mi-a tinge fața, ori poate ta năframă. Sunt alb, bătrân aproape, e dor de tine, mamă. În limba ta, în aceeași limbă toată lumea plânge, în aceeași limbă râde un pământ, și doar în limba ta durerea poți să o mângâia, iar bucuria s-o prescâmbi în cânt. În limba ta ți-e dor de mamă, și vinul e mai vin, și prânzul e mai prânz, și doar în limba ta poți râde singur, și doar în limba ta se poți opri din plâns. Iar când nu poți nici plânge și nici râde, când nu poți mângâia și nici cânta, cu al tău pământ, cu cerul tău în față, tu taci atunci tot în limba ta. Soare, soare, dumbălai, spune câte raze ai! Zău că nu știu, măi, nepoți,
câte am, ajung la toți. Soare, soare, domn frumos, la câți dai lumine jos? Nu știu eu mă socotesc, pe câți mâng și încălzesc. Unde-i fugim de acasă, de Grigore Vieru? Dar este câte un timp când nu mă pot înțelege cu oamenii mari. Atunci, în copil mă preschimb, jucându-mă, mă ascund după o rază de soare, după genele mele lăsate peste doi sâmburi umezi amari, după un spic, după o fragă, după un iepure ce aleargă, în ochii ariciului, în înlumânarea licuriciului, în umbra vreunei albine. E tare fericit cel cine are un munte, după el te poți mai ales neascunde. Te pitești după un soi de aur, după un brad, după un taur, după un cântec străvechi de voinici și strigi mereu, aici, aici, și tot așa mutându-te prin toate cotloanele muntelui. Floarea soarelui de Grigore Vieru. Într-o tânără grădină, dintr-un sat frumos bogat, au văzut o răsărită care ochii i-a legat. Înțeleg că nu degeaba, ci de păsări care zbor. Totuși, e neomenește să lege ochii unei flori. Nu mai știe în care parte e acum soarele. Amărâtă se gândește, poate că nici nu mai e. Doamne, cu sluțita în floare o am cunoscut abia. E crăiasă fără seamă, asta te poate speria. Un copil tăia aseară, chiar s-a speriat puțin. Latră-n fața ei cățelul ca la dușman și străin. E și pâine, și la pâine, și căsuță, și cărbuni. Dar ceva în viața asta nu-i la cale, oameni buni. Nu-i la cale, cum să fie dacă omule, în loc să-i spui florii bună ziua, tu-i pui cârpele pe ochi. Elei, soro, cum îmi vine cârpa de pe ochi să-ți scot, să fugim și să ne ascundem și de bine și de tot. Să luăm cu noșii cucuri care au mai rămas pe lungi. Să vedem ce-a zice omul, să vedem ce-a zice atunci. Pâinea mamei, de Grigore Vieru, este o împărăție dulce cu nouă împărătese surori, rumene și aburite ca sfântul soare. Bună ziua, mamă muncită! Bună ziua, copii obosiți, zic ele, trecând hotarul de jar în carete de argint, am venit să vedem cum mai trăiți. Iar mama stă în genunchi până când scoboară printre noi ultima împărăteasă. De calde miresme înconjurată e casa, ca un neam de țări prietenoase. Și sunt simple cele nouă împărătese, ca țărancele noastre. Umblă cu noi la deal, dorm alături de noi. O, tu, luminate de taină, cuptorule de copi, împărăția noastră. Și voi, cele nouă obite, împărătese ale noastre. Și tu, fumule cald, suflet al vetei părintești, la cer înălțându-te, în univers risipindu-te. Pâine de casă, pâine de pasă. Făptura mamei. Ușoară, maică, ușoară, că ai putea să mergi călcând pe semințele ce zboară între ceruri și pământ. În priviri, cu un fel de teamă, fericită totuși ești. Iarba știe cum te cheamă, steaua știe ce gândești. Bre, muscala, ostenit, să te ascult necontenit, să te ascult neîncetat, că m-ai fost eliberat. Că m-ai ajustat isteț să trăiesc un timp măreț, că mă îmbraci ca m-ai născut, iar eu mă uit peste prut. Și ce fel de ajutor că mai sunt măturător al străzii pe care stai plină zilnic de 1 mai. Și ce fel de falnic timp când muncesc ca robul în câmp, când ficatul mi-e distrus de o trăvuri ce ai dus. Când ne mor copiii în leagă, iar tu cânti pe sub mesteacăn și te bați cu bunul în piept că ai luptat și ai un drept? Nu zic nu, ai ars în foc,
Dar eu ce? Jucam sau un joc? Nu zic nu, te-ai și bătut? Dar noi ceilalți ce-am făcut? Bielorusul și armeanul, românul și americanul, letonul și polonezul și tajicul și englezul. Bremus cale, ia fi bun, ascultă și eu ce-ți spun. Fără ceilalți negreșit, azi ne-mțești ai fi grăit. Și cerșei chirilița, limba, câmpul, școala ta, hramul tău și propriul pom. Bremus cale, fi bre om. Vorba strâmbă și pripită, eu știu că te-a rănit spunând că mi-ai luat și grai și pită ce nevălit pe-al meu pământ. În vremea putredă și goală, pe mine, frate, cum să-ți spun? Pe mine m-au mințit la școală că ești dușman, nu frate bun. Din Basarabia vă scriu, dulci frați de dincolo de Prut, vă scriu cum pot și prea târziu, mi-e dor de voi și vă sărut. Credeam că un noroc e plaga, un bine grai cel sluțit, citesc azi pe Argezi blaga. Ce tare, Doamne, am fost mințiți, cu pocăință nesfârșită, mă rog iubitelor. Să-mi ierte vorba rătăcită ce despre tine, frate-am spus. Din Basarabia vă scriu, dulci frați de dincolo de Prut, vă scriu cum pot și prea târziu, mi-e dor de voi și vă sărut. Aflând că-mi frate ești odată, scăpai o lacrimă în priviri, ce-a fost pe loc și arestată și dus în ognă la Sibir. Acolo, în friguroasa zare, din drobul mut al lacrimii, ocnașii scot și astăzi sare. Și nu mai dau de fundul ei, din Basarabia vă scriu, dulci frați de dincolo de Prut, vă scriu cum pot și prea târziu, mi-e dor de voi și vă sărut.